Salutare fraților și bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Eu sunt Andrei și astăzi va fi ultimul episod pe această serie, deoarece o să schimbăm seria și o să dau pe K-ul acum, pentru că acolo unde am eu tractoarele, adică pe mapa aceea, pe cealaltă mapă, stați puțin să mă dau jos, pe mapa aceea unde am tractoarele nu mai merge să filmez din cauza că am prea multe tractoare acolo și nu prea mai am spațiu, și așa că o să dau pe K-ul acum. Am făcut 15 abonați, vă mulțumesc. Și haideți să prezint pe K-ul aici la tractoare mici, frumos, la tractoare, aici la tractoare medii, așa, aici camioane, aici la tractoare mari, la combine, le avem paste, frumos, și aici le avem paste, aici asta, aia, două fronuri, mai avem aici două telehandleruri, un din ăsta așa, la remorci, header pentru combine, pluguri, cultivator, disc, așa, semănător frumos, de-astea de porumb și de floarea, fertilizatoare, cocositoare, niște greble pe aici, o baltieră de la animale, de-astea de la animale, o cupă de încărcător frontal, o remorcă pentru header, aici o bar din aia care tragi tractor cu ea, aici la misc mai aveam niște tractoare, saci de azot și la mașini. Cam atât, cam asta este pe K-ul. Pe K-ul îl aveți în comentarii și o să revin cu un nou episod și cu altă mapă, cu altă serie, bineînțeles. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Andrei. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne vedem data viitoare. Pa, pa!